care primesc mesaj pe telefon, mă, tu ce cauți în cantonament? De la cine? Ce? De la MM Stoica, de la cine? O singură persoană. Ok, da. Hai să-i spunem numele. Adică antrenorul principal ce caută în cantonament, okay, cu echipa. Mihai Stoica a întrebat ce cauți în cantonament? Ce cauți? Eu nu eram pregătit de cantonament. V-am spus că a fost o discuție cu conferință și stai la club. Te uiți la antrenament, joci un tenis, după care vorbești cu Pinti și așa mai departe. Cu cine trebuia să vorbim pe acolo? Cine era? Cu antrenori în general. Și primesc mesaj și... Și îmi spune, mă, tu ce cauți, ce cauți în cantonament? Fă-ți bagajul sau du-te acasă liniștit. Și îmi spune, meule, să vorbim, hai să vorbim un pic. N-avem pe ce să vorbim. Tu la echipa asta, și zis, bă, concret, n-a vrut să vorbească. Și tot pun mesaje. Până la urmă, ce trebuie să fac eu? Eu mi-am dat seama ce trebuie să fac, dar vreau să aud de la tine. Nimic. Te duci la conferințe. Există vreo dovadă scrisă? Ce dau după întâlnire? Putem vedea mesajul? Există mesajul acesta? Dau, da. Vă dau să treacă emisiunea și vă dau. Eu dau lui Vivi. Bun. De atunci, eu mi-am dat seama că e groasă. Mi-am dat seama că ce vrea să facă meu la Steaua, poate fac ceva, o comparație greșită, poate, nu știu, dar, în fine, e un fel de fanespoitorul pe-n pușcărie. Nu o să-l odihnească. Nu știu ce înseamnă. Adică șef de cameră. Bun, deci, o să vă dau. Deci, poate m-am dus prea departe, poate e o dictatură, dar vă spun, în momentul în care Mihai Stoica, niciun antrenor nu poate să-l controleze. Băi, niciun antrenor. Pintilinul îl controlează? În momentul când îl controlează antrenorul... Zboară antrenorul? Asta se înțeleg? Nu știu dacă zboară antrenorul, dar MM-ul nu mai are niciun rost. Cum ți s-a dat vestea că nu pleci în cantonament cu echipa? Nu mi s-a dat nicio veste. Și presa n-am trezit la aeroport, s-au trezit oamenii la aeroport? M-am trezit dimineața la 8:30 cu telefon, știam că nu plec. Și m-am trezit dimineața la telefon dimineața. Domnul Strizu, unde sunteți? Dorm. Păi nu sunteți în cantonament? Nu. Păi și asta este punctul conducerii și decizia conducerii și gata și punct. A existat clauză scrisă că nu a... Nu o clauză scrisă... Nu avea cum să meargă în Turcia Leo Strizu, pentru că nu erau flash interviuri și conferințe de presă în Turcia. Haide că ia iurea. O singură întrebare. A existat cumva vreo clauză prin care să nu existe contact între Leo Strizu și echipă? Sau vreo hotărâre internă? Deci, o să-ți arăt eu, când îl întrebi clar pe om și îți răspunde, mă, până la urmă, ce fac eu? Nimic. Te duci la conferințe și vii la meciuri oficiale.